e treznet. Are stofă, se vede. E croită pe gustul meu. Îi place și mamei. Mie îmi spui? Soacră mea e nebunită după ea. E mereu la modă. Iar vorbiți despre modă, fetelor. Care modă? Vorbeam despre Udrea. Am înțeles. E mai bună decât moda. Bună pentru România. Udrea președinte. 15 milioane de hectare agricole are România și a doua cea mai bună calitate a solului din toată Uniunea Europeană. Cu Elena Udrea, țara poate să redevină grânarul Europei și să hrănească 80 de milioane de oameni. România, exportator de alimente. Pentru asta, Elena Udrea propune cadastrarea terenurilor agricole, sprijinirea comercializării produselor autohtone, crearea unui cadru fiscal mai prietenos cu agricultorii. Udrea, bună pentru agricultură. Bună pentru România. În mandatul de ministru al Elenei Udrea au fost modernizate 57 de spitale, 200 de școli au fost reabilitate, 6500 de kilometri de drumuri au fost reparate, au fost construite 3500 de locuințe pentru tineri și 1800 de locuințe sociale, 50.000 de locuințe au fost reabilitate termic, 1284 de IMM-uri au fost ajutate cu fonduri. Bună tuturor! Bună România! Udrea președinte. Bună pentru România. Bună! Bună! Bună tuturor! Bună România! Udrea președinte. Bună pentru România. Bună seara, stimați telespectatori! Bună seara! Nu? Să parafrazăm spotul de dinainte a doamnei Elena Udrea, candidat la președinția României. În această seară vom face o dezbatere electorală, bineînțeles pe tema asta a alegerilor de duminică, când trebuie să alegem, să vedem cine intră în turul 2. În platoul televiziunii Europa Nova, mă bucur că se află un tânăr politician necunoscut, sigur, dumneavoastră. Nu că dacă nu știu eu, nu există. Dar a apărut, să spunem așa, din spuma mării și devenit totuși europarlamentar al României pe listele Partidului Mișcarea Populară. Bine ați venit, domnule eurodeputat! Bună seara! Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație. Domnul Siegfried Mureșan, o să încercăm să-l prezentăm din CV câteva repere. Este un tânăr din Hunedoara, născut în Hunedoara, a studiat științe economice, după care a făcut un master la Universitatea Humboldt din Berlin, după care s-a angajat în Parlamentul European, în Parlamentul German, ca și consilier la un parlamentar german. Având experiență, cineva de undeva l-a văzut, așa a zis, domnule, mai schimbăm clasa politică, exact ceea ce cerem, și s-a tot cerut din 90 încoace. N-am reușit cu cei care au schimbat pe comuniști, n-au reușit cu ei, a rămas ca o altă generație de politicieni să facă, să zicem, să miște România în sensul pozitiv. Încă o dată mă bucur că sunteți în platoul televiziunii, domnule Siegfried Mureșan. Mulțumesc. Alături de noi, colegul meu, Alex Duma. Bine ai venit, Alex! Bună seara, sper să te bucuri și pentru prezența mea. Am crezut că despre mine e vorba. La început, un tânăr de perspectivă. Da, se pare că nu eram eu. Nu erai tu. Domnule Mureșan, haideți să ne spuneți totuși câteva cuvinte. Cum ați ajuns europarlamentar? Cum s-a făcut această extragere, să zicem, din masa de tineri, de politicieni care lucră în Parlamentul European, care lucră în Parlamentul German? Păi, Partidul Mișcarea Populară și-a pus întrebarea firească pe care orice partid cred că trebuie să-și o pună înainte de alegeri și în special înainte de alegerile
europarlamentare, cine este cel mai potrivit să-i reprezinte pe români acolo, cine este cel mai bine calificat, cine cunoaște instituțiile europene și anume nu doar la nivel declarativ vorbit, cine știe cum funcționează instituțiile europene. Eu, înainte de a fi candidat din partea Partidului Mișcarea Populară, fusesem consilierul principal de afaceri economice al Partidului Popular European la Bruxelles. Partidul Popular European este principala familie de partide politice la nivel european, de centru-dreapta de altfel, este familia de partide politice din care vine Angela Merkel, vine președintele Comisiei Europene José Manuel Barroso, viitorul președinte al Comisiei Europene Jean-Claude Juncker, iar eu, ca și consilier principal pe afaceri economice, eram implicat în strategiile de depășire a crizei economice în toate cele 28 de state membre ale Uniunii Europene. Deci văzusem toate măsurile care au fost luate în toate statele Uniunii Europene pentru depășirea crizei. Văzusem ce măsuri funcționează, ce măsuri nu funcționează și în această logică, colegii din Partidul Mișcarea Populară, la momentul la care au alcătuit lista, au socotit să mă pună pe listă pe locul 2, un loc eligibil, despre care am știut la începutul campaniei electorale că sunt un loc eligibil, că voi fi membru al Parlamentului European după alegerile europarlamentare. Nu este un secret nici faptul că atât președintele României a susținut această idee, cât și, după cum știți, practic înțelegerea la PMP, adică obiectivul era ca dacă candidează europarlamentari în funcție pe lista partidului să primească primele locuri. De aceea Cristian Preda a fost locul întâi pe lista noastră, Elena Băsescu ar fi urmat să fie a doua pe listă și practic în momentul în care Elena Băsescu a decis să nu mai candideze, locul acela mi-a revenit mie. Deci în detaliu acesta este procesul, nimic nefiresc, pur și simplu dorința de a promova și de altfel noi și spunem Partidul Mișcarea Populară că noi vrem să promovăm un alt fel de a face politică. Eu mi-asum această declarație și eu categoric asta vreau. Noi credem că dacă totul ar merge bine în România în momentul de față, am putea continua cu actuala clasă politică, dar dacă vrem ca lucrurile să meargă altfel, să meargă mai bine, e clar că trebuie să facem ceva cu clasa politică. Deci dacă se schimbă clasa politică, politicienii tineri, gata, o vor face bine. Spuneți un lucru foarte important și sunt de acord cu ce... N-aveți unde să știe ce va fi. Fiindcă și în 90, când am luat, sau a venit clasa asta politică post-comunistă, tot așa am zis, hai să vezi ce o să facă ăștia. Și uite că sunt toți la DNA, văd. Da, sunt de acord cu majoritatea. Sunt de acord cu o parte din ceea ce vreți să insinuați, și anume, faptul că schimbi un om politic în vârstă cu un om politic tânăr nu e o garanție că va face politica mai bună. Categoric, de aceea nici eu nu cer să votăm un om politic doar fiindcă are frizura ca mine sau ca dumneavoastră, fiindcă e șaten sau brunet, fiindcă e bărbat sau femeie. Nu, ce contează e competența și de aceea o spun alegătorilor mei, celor care m-au votat. Nu mă lăudați, uitați-vă exigent la tot ceea ce fac în Parlamentul European și acordați-mi sau nu mi-acordați și în viitor susținerea pe baza rezultatelor mele, fiindcă practic, opinia mea este că cel mai bun indicator pentru ce va face un om politic în viitor este întotdeauna ceea ce a făcut în trecut. Nu ce declară că va face, că ar vrea să facă, astea sunt povești. Cine a mințit în trecut, va minți și în viitor. Cine a plagiat în trecut, va plagia și în viitor. Cine a apărat corupți în trecut, va apăra corupți și în viitor. Deci, asta spun, uitați-vă la competențe, la ce au făcut oamenii politici. Că trebuie schimbați, e clar. Că n-au rezolvat-o. Asta a fost jocul lor, asta a fost rezultatul lor. Dar dacă ne uităm în istorie, asta România, bineînțeles. Da. Vedem că de la 1870, de la întemeierea statului modern, noi am avut probleme cu politicienii, cu corupția, chiar după aceea perioada interbelică, nu ne putem lăuda. Noi putem să zicem acum așa, pentru cei care nu cunosc și nu știu istorie, mamă, ce democrație și ce a fost între 1920 și 1940. Da. Nu, n-a fost. Dacă luăm procesele verbale din Parlament și ce s-a întâmplat, nu e chiar așa. Problema este că deja eu sunt pesimist, indiferent de ce clasă politică, de cine schimbă clasa politică și cei care schimbă pe cei... Sunteți mulțumit de actuala clasă politică? Indiscutabil nu. Dacă ne mai uităm în istorie, fiindcă bine vorbim... Dar încă o dată răspunsul nu este gata, schimbă-l pe ăsta. Da. Că zic, dom'le, parcă l-am schimbat, dar dacă dau din lac în puț... Corect.
Corect. Este un risc. De aia spun. Fiți atenți la cei pe care îi votați, fiindcă în fond noi ne-am obișnuit ca oamenii politici să aibă putere asupra noastră, să facă ce vor cu noi. Ori ei au exact atâta putere câte le dăm noi. Și cel mai bun moment să decidem cui dăm puterea sunt sigur întotdeauna alegerile. Dar încă un lucru vreau să spun, fiindcă ați amintit de istorie. Dacă ne uităm în istorie, oamenii politici, în principal oamenii de stat care au produs schimbări, care au lăsat ceva în urma lor, sunt oamenii politici care au avut o ascensiune rapidă. Nu spun că au venit din afara sistemului, dar dacă ești partea unei clase politice, și nu e valabil doar în România, e valabil și în Germania și în Statele Unite ale Americii, dacă ești partea unei clase politice 25-30 de ani, îți pierzi capacitatea de a putea să o schimbi, de a o duce înainte. Deci, practic, capacitatea de a face lucrurile și altfel, de a face ceva diferit. Și v-am spus, la noi, cred că e nevoie de a face ceva diferit, că nu mi se pare că totul merge perfect. Capacitatea de a inova, de a face ceva diferit, de a-ți pune întrebări, de a provoca sistemul. Este atunul tinerilor. Este atunul, da, și prin asta nu înțeleg tineri doar până la 30 de ani, ci chiar mai încolo. Deci, ca un politic, cred că ești tânăr încă când ai 40-45 de ani, nu ești încă aproape de pensionare. Deci, atunci oamenilor politici care au făcut ceva în viață, au o competență, au o oarecare independență de lumea politică, că pentru a-ți asuma un proces de schimbare trebuie să fii independent de lumea politică. Eu, înainte să candidez, v-am spus, eram consilierul principal pe afaceri economice al Partidului Popular European. Nu eram șomer. Și dacă într-o zi nu voi mai fi europarlamentar, stați liniștit că de asemenea nu voi fi șomer, voi găsi un loc de muncă. Nu ne face probleme că nu veți. Exact, asta încerc să spun. Deci, practic, capacitatea de a-ți asuma poziții este dată totuși de independența pe care o ai de viața politică. Adică am convingeri, lupt pentru ele, dacă nu iese nimic, nu mi-e teamă să spun după 5 ani de zile, poate în Parlament, poate nu mai sunt interesat de un alt mandat, dacă simt că nu-mi place sau nu sunt un parlamentar bun. Acum, eu pot să zic, domnule, dar de ce totuși a trebuit să vă duceți într-un grup politic, pe o doctrină ca să reușiți? De ce nu v-ați dus independent? Independent ați fi avut șanse. Ce spuneți asta? Deci, pe rând, că sunt două întrebări, ambele importante. Independent, evident, nu aș fi avut șanse la acest moment, fiindcă ați spus foarte corect la începutul emisiunii, nu mă cunoaște lumea în momentul de față. Doctrina. Deci eu, cum bine ați spus, sunt deloc de aici, sunt vecin de al dumneavoastră, sunt din județul Hunedoara, aici m-am născut, aici am crescut, am studiat la București, apoi la Berlin, am avut apoi o bursă a Parlamentului Germaniei pentru un stagiu internațional dedicat tinerilor lideri, în principal din Europa Centrală și de Est. Lucrasem apoi cu parlamentarul german care este președintele Comisiei pentru Afaceri Europene. Fără a fi membru în niciun partid politic, mă apropiasem de familia de partide politice de centru-dreapta din Europa. Deci în Germania partidul Angelei Merkel, partide de centru-dreapta, cum am spus, fără a fi membru al niciunui partid politic în România. Deci, practic, interesul meu a fost doctrinar, a fost sincer înainte de a fi un interes politic și de a avea un beneficiu imediat. Deci, pentru mine întâi au fost valorile, întâi au fost principiile, întâi a fost practic exercițiul intelectual și după aceea a venit politica activă. De ce de stânga? Și Martin Schulz este un neamț cunoscut și stânga iar este o parte, o doctrină puternică în Germania și în Europa. Da, păi cu întrebarea asta cred că nu mai puneți nicio altă întrebare, vorbesc 2 ore acum numai pe tema asta. Nu, sunt multe diferențe între ceea ce cred eu și ceea ce cred oamenii politici pe stânga. De stânga. Multe diferențe. În primul rând, viziunea mea economică diferită de cea a oamenilor politici de stânga. Eu cred că bunăstarea economică, locurile de muncă vin în principal de la sectorul privat. Eu cred că datoria mea ca om politic este în primul rând să creez un mediu de afaceri, un climat investițional în care sectorul privat, IMM-urile, întreprinderile private să se poată dezvolta. Eu nu cred în cheltuirea necumpătată a banului public, investirea banului public în economiile așa cum sunt ele acum, ineficiente, doar pentru a genera un foc de paie, a genera o creștere economică anul acesta și după aceea la anul să fim exact acolo unde am fost, așa cum am văzut și de-a lungul crizei economice. Eu vreau să avem creștere economică sustenabilă, asta va genera locuri de muncă stabile, bine plătite. Eu cred în procesele, deși asta e o noțiune care ne deosebește fundamental
pe noi, cei de dreapta, cei de stânga, în noțiunea de reformă economică. Eu vreau o economie puternică, reformată, competitivă, capabilă să atragă investitori. Partidele de dreapta cu această agenda au câștigat și acum alegerile europene în Europa, deși... Nu vă place asta cu protecția socială, cu sprijinul celor care sunt mai puțin avantajați de soartă. Normal că îmi place. Nu prea vă gândiți la asta. Nu e adevărat. Ba da, normal că îmi place. Dar cei de stânga se gândesc doar la cum să împartă plăcinta lor mică spre cât mai mulți. Eu mă gândesc cum să mărim plăcinta asta, că atunci fiecare felie și la cel mai mic este mai mare. Eu mă gândesc cum să generăm valoare, cum să generăm creștere economică. Ce spui despre susținerile domnului Siegfried Mureșan? Domnul Mureșan vorbește mult. Mintea mea nu are capacitatea de a prelucra aceste informații. Oricum, știu că e o poveste frumoasă. Domnul Mureșan zâmbește, spune, dar parcă totuși partidele acelea care își pun întrebări primordiale, care e cel mai bun, nu și-au pus întrebarea care e cel mai modest dintre cei buni. Deci sunt niște lucruri acolo care... Care e cel mai harnic? Care e cel mai harnic, da. Care e cel mai cinstit? Care n-a venit pe firul unui telefon, nu? Așa am înțeles din presă. Dacă presa minte, mint și eu. Cu 2 zile înainte de a se depune lista cu candidați, v-a sunat un domn de la PMP, nu? Domnul Eugen Tomac sau așa ceva. Eugen Tomac. Așa. Și v-a întrebat dacă vreți să fiți pe liste. Dar, între timp, și Traian Băsescu a fost de acord cu toată treaba asta. Nu cumva era firul cel mai scurt. Traian Băsescu a spus așa, Eba, stai un pic la o parte. Să aducem un băiat bun pregătit, că așa cu EBA ne-am liniștit și noi puțin, adică ne-am lămurit în cei 5 ani de zile. Deci, cam asta e întrebarea. A venit ideea de la PMP sau a venit pe filiera unor persoane? Traian Băsescu, direct către PMP, la o parte cu EBA vine domnul Mureșan. EBA și-a asigurat pensia. Da, nu. Deci, în primul rând, n-a spus nimeni la o parte cu EBA. În ceea ce privește pe Elena Băsescu, lucrurile au fost clare. Regula era... Dar asta era de apreciat, mă scuzați. Era de apreciat cu EBA la o parte. Da, dar stați un pic, dar ce vreau să spun este că a fost decizia ei de a nu mai candida. N-a obligat-o nimeni să nu mai candideze, a fost decizia ei. Dați voie să râd. Da, râdeți. Știți mai multe decât mine? Din întâlniri cu politicienii, desigur, off the record, n-a fost așa. A fost cu pumnul în masă, a fost cu strigăte și așa mai departe. Tati mai vreau. Da? Da. Atunci, rămâneți noastră cu părerea noastră și eu vă spun cum au fost lucrurile. Așa, bine. Spuneți-mi, am înțeles că ați avut o discuție cu Elena Băsescu, care măr inimoasă a spus, vreau să renunț, așa să fii în locul meu, nu? Nu, deci am așa spus, scria în presă. Nu, deci am spus că dumneavoastră a decis să nu mai candideze, da? Și atunci partidul a decis să-mi propună mie acest loc și nu cred că au ales prost. Am făcut de la 1 iulie, de când am început mandatul în Parlamentul European, exact ceea ce am promis de-a lungul campaniei electorale, să mă apuc de treabă din prima zi. Cu mare plăcere putem vorbi despre lucrurile pe care în puține săptămâni le-am realizat deja în Parlamentul European. Eu am un lucru care am înțeles eu că nu l-ați făcut foarte bine. Da? Și anume niște acte pentru cei de la Câmpia Turzii, de la Mecel. Domnul Diaconu vă acuză, care totuși e un europarlamentar și care reprezintă o mulțime... Mircea Diaconu? Da, Mircea Diaconu. Și reprezintă o mulțime de oameni, pentru că nu așa reprezintă al 4-lea partid al țării, sau cum a fost la europarlamentar. Cine? Mircea Diaconu chiar era al 4-lea? Da. Cu mare drag o lămuresc pe asta și hai că acum vă pun la punct, cum am pus și pe Mircea Diaconu. Am ridicat o minge la firă. Mulțumesc, așa. Deci, în primele săptămâni de mandat în Parlamentul European, am devenit raportor al Parlamentului European pentru un proiect care prevedea alocarea a 3,5 milioane de euro fonduri europene pentru ajutorarea a 1000 de muncitori disponibilizați la combinatul de sârmă de la Câmpia Turzii. Oameni care și-au pierdut locurile de muncă, începând cu 2012, s-au făcut disponibilizări masive. Așa e în economia de piață. Unii mai pierd, alții câștigă. Așa. Și când iau rușii câte o întreprindere, cu ajutorul statului român, firește, și a politicienilor români. Exact. Deci lucrurile acolo n-au fost în regulă, oamenii și-au pierdut locurile de muncă fără a avea nicio vină și atunci Uniunea Europeană spune oamenii ăștia trebuie ajutați. 3,5 milioane de euro pentru cursuri de reconversie profesională, ajutor în găsirea unui loc de muncă și așa mai departe și înființarea unei întreprinderi sociale în care vor lucra 250 de oameni. Eu devenisem raportorul Parlamentului chiar în primele săptămâni de mandat. Am prezentat raportul meu în Comisia de Buget a Parlamentului pe 23 iulie.
Pe 1 septembrie am fost în vizită la Câmpia Turzii, m-am întâlnit cu muncitorii, cu cei disponibilizați. Pe 11 septembrie, Comisia pentru Buget a Parlamentului European votează raportul meu, raportul Mureșan, cu 29 de voturi pentru, 2 voturi împotrivă, deci negociasem și cu alte grupuri politice, cu socialdemocrații, cu liberalii, cu verzii, susțineau raportul meu. Pe 17 septembrie, Parlamentul European, cu o mare majoritate, 614 voturi pentru, doar 71 parcă împotrivă, a votat în favoarea raportului meu și la 2 săptămâni după ce raportul a fost adoptat în plen, banii au fost virați pe România, deci oamenii deja sunt ajutați la Câmpia Turzii, s-au creat deja 375 de locuri de muncă. Acum, Mircea Diaconu. Cu o zi înainte intervine Mircea Diaconu, momentul. Exact. Cu o zi înainte ca raportul meu să fie votat în plen, citesc într-un ziar succes răsunător al lui Mircea Diaconu în Parlamentul European. Mircea Diaconu a militat, a pledat pentru alocarea 3,5 milioane de euro pentru muncitori disponibilizați la Câmpia Turzii. Zic, măi să fie. N-am reacționat. Seara, 2 televiziuni din televiziunile care au fost foarte generoase cu Mircea Diaconu și de-a lungul campaniei lui electorale, emisiuni, breaking news, succes răsunător al lui Mircea Diaconu. Zic, măi, trebuie să îndrept neadevărul acesta, fiindcă mâine se votează raportul meu în plen, vor veni comunicatele oficiale de la Parlamentul European, raportul Mureșan, și ce va spune presa în România? Stai un pic că noi am fost învățați aseară că e succesul lui Mircea Diaconu. Și sigur că am făcut un comunicat de presă, am scris și pe Facebook cum au stat lucrurile. Că este raportul meu, că eu l-am făcut, eu l-am scris cu mânuța mea, mă rog, la calculator, că eu l-am prezentat în Comisia de Buget, eu am negociat cu celelalte grupuri politice. Mircea Diaconu